Îi asimilăm, îi digerăm. Este nevoie să-i asimilăm, pentru că este foarte bine zis că mi-închid calculatorul, dar el acolo îmi spune shutdown. Este adevărat că fac o discuție pe internet, dar eu cetuiesc. Și share-uiesc, pentru că acolo așa scrie. Degeaba o să-i spună unui prieten obișnuit cu calculatorul, obișnuit cu viața virtuală, stai puțin că o să-ți trimit acum alea. Mă va întreba ce faci. Păi ține Dan Aldez. A, da, am înțeles. Bun, stop. Da, trebuie să le asimilăm. Sunt cuvinte noi care trebuiesc asimilate. Nu o să cad, cu toate că respect pe acel mare om de cultură care a făcut ca limba română să fie și pe Google și pe multe motoare de căutare, dar nu o să spun că hot dog va trebui tradus neapărat în românește câine fierbinte sau... Nu, sunt extremiști care nu trebuiesc incluse, dar foarte multe cuvinte din limba română trebuiesc puse la locul lor. Dacă le punem la locul lor și construim o carte electronică, multă lume s-ar feri și ar spune că trebuie să ne întoarcem la cartea cu foi, care trebuie răsfoită, trebuie să ai și acea plăcere tactilă și olfactivă atunci când citești. Dar văd că dumneavoastră nu sunteți împotriva cititului de pe internet atâta timp cât este scris ceva într-o limbă corectă și are o valoare literară. Dacă, cum spuneam, mă prezint mult mai repede prin prietenul Google, nu că n-aș ști că îi spune Google. A fost o dumă prea tare. Apropo de dumă, există cuvântul în dicționar? Nu l-am căutat niciodată. Există. Deci n-ai făcut nicio greșeală. Deci dacă cauți cărțile în care am fost publicat, pentru că am și mai mult, am două dintre volume colective și cărțile mele sunt pe internet. Le-am pus la dispoziția tuturor ca să le citească. Suntem într-o perioadă de căutare. Nu știm, este bine așa. Nu avem, vis-a-vis de colegii noștri occidentali, nu avem acea cultură a internetului foarte vastă. La noi e ceva nou. Da, a prins foarte bine. Hackerii români sunt cei mai bine cotați. Și în plus avem în România o viteză a internetului care întrece foarte multe țări. Suntem pe un loc fruntaș și se pare la viteză, că dar și nu suntem la și nu suntem și la utilizarea calculatorului. Pentru că ca utilizator suntem pe un loc codaș. Aici este marea diferență în care vin și spun da, pe internet îmi caut să văd, îmi caut, cum se spune, esența. Dacă vreau cartea, o citesc. N-am nimic împotriva cărții electronice. După cum spuneam, am pus carte pe internet. Am carte pe format electronic, în format de CD. Este facilă, este mai ieftină, se poate lucra. Dacă îți place să o citești fizic ca și o carte, imprimanta există, e făcută la fel ca și netul, totodată ca un ajutor. Poți să o citești și în fund și în plus de asta există acele reader-uri care poți să mi le iau, să-l citești și pe balcon sau mai știu eu unde, în vârf de munte, fără niciun fel de problemă. Deci nu am nimic cu partea electronică. Încă consider că este foarte bine ca scrierile scriitorilor contemporani să fie cât mai mult prezente pe internet. De ce? În motoarele de căutare vom apărea că suntem. Degeaba vom vorbi despre un cineva care nu e. Acum să vin să exemplific. Dacă te duci într-o bibliotecă și vrei să cauți ceva, e acele fișe în care sunt trecuți autorii. Același lucru se întâmplă și pe motoarele de căutare. Ca să caut pe cineva, trebuie să existe acolo. Dacă nu este pe fișe, nu există. Ori, la viteza la care lucrăm în ziua de astăzi, nu poți să-mi spui că există doar în librării. Mă, nu există. Dacă nu-i pe noi, nu există. Nu ești pe internet, nu existi. În fond și la urma urmei, eu, Dan Orghici, pot să-l caut pe Cutărică scriitor pentru că îl cunosc, am auzit despre el.
Dar suntem, dacă stăm să facem un quantum foarte bine, oamenii care scriu suntem o minoritate absolută. Dacă stai să strângi scriitorii la oaltă, dintr-o țară, dintr-o localitate, din ceva, îți dai seama că e o minoritate. E ori acea minoritate. Să-și facă vocea auzită, trebuie să existe. Ca să existi, trebuie să fii undeva. Degeaba mă duc acasă și vorbesc de unul singur. N-am rezolvat nimic. Oricând în baie, nu știe nimeni cât de bine cânt sau cânt prost. Dacă mă duc la Vocea României, exemplu, scuzească, fac reclamă, dacă mă duc la Vocea României, va ști lumea cum cânt. E, dacă nu cânt ca la Vocea României, exemplu, Netu, nu cânt. Nu sunt. Așa că trebuie să fim în pas cu vremurile, chiar exact. Dacă unii suntem de modă mai veche și am vrea să ținem în loc mersul omenirii și să ne întoarcem la vechi obiceiuri, nu se poate. Conservatorism nu înseamnă a nu face, ci înseamnă a ști și a nu face. Pentru că dacă știu și nu fac, înseamnă că sunt conservator. Nu-mi place cu tare lucru, eu prefer să rămân așa. Dar să nu știu și să nu fac, înseamnă că nu sunt conservator, sunt prost. Și ignorant. Totodată. Am ajuns la multe teme care ar merita dezbătute fiecare individual într-o emisiune din aceasta, la o cafea, de vorbă, cu ascultătorii noștri alături, dar acum pe final, aș dori să le spuneți ascultătorilor ce înseamnă pentru dumneavoastră Radio Color și ce ar trebui să însemne un asemenea de post de radio într-o comunitate mică și totuși foarte activă și colorată și da, așa se numește și radio, color. Da, într-adevăr, și comunitatea noastră este la fel ca și radioul dumneavoastră. Dumneavoastră fiind întregii parteneri ai dumneavoastră de muncă. Inclusiv noi, pentru că și noi cetățenii facem parte din radio dumneavoastră. De ce? Pentru că și noi vă dăm știrile. Deci Radio Color a fost pentru mine întotdeauna un bun colaborator și un coorganizator al majorității evenimentelor pe care le-am realizat. Cu atât mai mult și de data aceasta mi-a venit în ajutor cu acel coloviu de care spuneam Oameni și Umbre, coloviu dedicat editurii EMA, pentru că nu spusesem și pentru cine, și la Radio Color întotdeauna am găsit deschiderea oamenilor care vor să caute ceva, oamenilor pe care interesează unde trăiesc. Sunt acei oameni care nu au rămas aici fiind conservatorii despre care spuneam mai înainte, ci chiar dacă sunt conservatori, sunt în sensul știu, dar nu mă interesează, nu lucrez aici. Sunt oamenii deschiși, la Radio Color într-adevăr am găsit oamenii deschiși care știu ce vor și fac ceva. Fac mai bine, mai prost, dar eu consider că au făcut-o până acum foarte bine. Vă mulțumim pentru prezență. A fost alături de noi domnul Dan Orghici. Oricând, invitația la cafea rămâne valabilă atunci când există evenimente care trebuie promovate, trebuie vorbit despre lucruri care se întâmplă. Ușa noastră este deschisă, microfoanele pregătite și vă invităm cu drag din nou. Vă mulțumesc!